Andreea Stegomoi Amalia și azi vă voi vorbi despre voință. Pentru că eu consider că poți avea viitorul pe care ți-l dorești, cu condiția să ți-l dorești suficient de tare. Deci voință egal viitor. Iar viitorul este un timp. Așa cum spune Sfântul Augustin în Confesiuni, fiecare dintre noi știe într-un mod intuitiv ce este timpul. Dar dacă ne întreabă cineva ce este timpul, nu știm să-l definim. Cele trei dimensiuni binecunoscute ale timpului sunt trecutul, prezentul și viitorul. Totuși, trecutul nu mai există. Viitorul nu există încă, iar prezentul este decât o clipă efemeră care trece în trecut. Și atunci, ce este timpul dacă două dimensiuni ale lui nu există, iar una este atât de fragilă? Răspunsul este că timpul este prezentul din cele prezente, prezentul din cele trecute și prezentul din cele viitoare. Ce am să spun în această expunere este faptul că toate cele trei dimensiuni ale timpului se originează în prezent. De exemplu, un fapt din trecut există doar dacă eu îl aduc în prezent prin faptul că vorbesc despre el, în timp ce un lucru din viitor nu există încă, pentru că viitorul nu există la modul generic, dar poate exista prin faptul că eu îl planific. În acest sens, viitorul începe azi, prin faptul că eu fac proiecte, îl planific sau îl prospectez. Continuând ideea, putem spune că viitorul nu este un dat al destinului sau la altă forțe superioare nouă, ci este un construct care depinde de noi înșine. Adică viitorul îl facem noi prin ceea ce alegem, decidem și mai ales prin ceea ce înfăptuim astăzi. Eu consider că viitorul depinde de alegerile pe care le facem azi, dar și de împrejurări și de vremuri. Adică, în mare parte, el depinde de ceea ce sperăm, visăm, ne imaginăm, înfăptuim, dar și de conjuncturi și întâmplări care nu stau în puterea noastră. Totuși, ca orice tânăr, sunt orientată spre viitor. Pentru că viitorul este tot ce avem mai scump și care ne înalță pe noi tineri. Viitorul începe azi, pentru că vreau să învăț, să cunosc lumea, pentru că vreau să învăț să merg, să umblu, să citesc, să scriu, să cotesc. Viitorul începe pentru că vreau să visez, să trăiesc, să iubesc. Viitorul începe azi pentru că vreau să am o familie, să am o carieră. Și viitorul începe azi pentru că vreau. Mulțumesc.